La bine și la greu, în iubire și în suferință, se spune că trebuie să ne fim mereu alături. Deși suntem destul de tineri, eu cred că ne-am demonstrat deja aceste lucruri. Viața ne-a pus în diferite situații din care noi am ieșit mereu mai puternici decât am fost. Îți voi fi mereu recunoscătoare pentru că tu ai fost persoana care m-a scos din zona de confort, persoana care prin critica aia constructivă pe care pe mine m-a scos din sărite, m-a împins mereu să-mi depășesc limitele și să reușesc tot ceea ce mi-am propus. Bucurați-vă și iarăși zic bucurați-vă că mărirea Domnului peste voi a strălucit. Are viața și alte zile însemnate, dar ziua anunții este o sărbătoare a tinereții, a unui gând împlinit, a unui început de drum. Cu drag vă veți aduce aminte oricând de această frumoasă zi, când iată ați venit înaintea Sfântului Altar ca să cereți de la Dumnezeu binecuvântare peste legătura dragostei și a unirii dintre voi. Draga mea, odată cu trecerea anilor, dragostea noastră a devenit din ce în ce mai profundă și ne-am transformat într-un cuplu puternic care nu crede în eșec. Un cuplu care, asemenea unui vin vechi, devine mai nuanțat și mai rafinat. Aprecierea și dragostea mea față de tine sunt nemărginite, chiar dacă uneori sunt prea copleșite de tumultul vieții pentru a le putea exprima. Tu, soția mea, m-ai clădit ca bărbat și ai fost lângă mine cu o vorbă caldă și blândă, chiar și atunci când în supărările lumești am fost descumpănit și mi-am pierdut încrederea în mine. Eu sunt foarte mândră de noi, de tot ce am realizat prin munca noastră, fizică, psihică, sentimentală. Nu aș da nimic din tot ce avem noi, pentru toate bogățiile din lume. Sunt onorată să fiu eu femeia pentru care tu lupți. Și îți mai promit să te iubesc, să te respect și să te prețuiesc în viața asta și în următoarele, pentru că știi că eu cred în suflet de tine. Aș vrea ca oficial în acest context frumos să rostim din nou. Așadar, I promise to never let you aside, no matter what. I promise to never let you aside, no matter what. Să fii sigură că promisiunea noastră e adânc insistată în inima mea și voi face tot ce îmi stă în putere pentru a o respecta. Te iubesc!